Salutare dragi urmăritori! Astăzi sunteți la jocul cu Gică și astăzi o să vă arăt cum să descărcați videoclipurile de pe YouTube și să le vizionați offline. Și nu uitați un like, un subscribe și să activați clopoțelul. Să vi se trimită toate notificările ca să mă urmăriți mereu. Și trebuie să aveți NavTube descărcat de pe Google. Uite, trebuie să aveți datele activate acum. Dar după aia trebuie să aveți clipurile. Uite, de exemplu, ăsta, îl vedeți? Ăsta. Cartoon Cat Gory Dore. Ăsta e un nou videoclip al Masfintare. Nu l-am văzut și vreau să-l vizionez offline. Și mai bine vă uitați, cei care aveți bateria veche, proastă, care vi se descarcă repede, așa, cum să zic. Ia uitați, dați la videoclip. Nu trebuie să-i dați drumul neapărat. Găuri noi nouțe care ne duc... Da, Joe. Uite, dați pe trimite. Vedeți aici. Messenger, bluent o mesaje. Și uite, descartă cu NavTube. Dăm pe descartă pe NavTube. Dați pe NavTube. Stați aici. 10 3MB. Alțați aici. Tam. Și se descartă, dragilor și domnilor. Uite aici. Trebuie să dau să vedeți și voi. Se descarcă foarte repede, uite. 4, 24, 28, 32, 36, 39, 43, 45, 51, 55, hai dă-mă mai repede, 58, 60, 64, 67, 70, 72, 74, 76, 77, 81, 83, 85, am plătit un pic, 87, 90, 95, 97, 100, 99, se realizează convertarea. Și asta se convertează 1% până la 100%. Asta va dura puțin. O să dau aici pe pauză. Uitați, am revenit din 1%, 2, 3, 5% să cu 87%. Ajutăm până să face 100% și să vedeți că puteți să le urmăriți offline. Și uite, convertarea te dăm drept, se descarcă foarte repede. După aia data se convertea de 1%, 2, 3 până la 100% de Andreu. Asta ajută pe cei care au Wi-Fi în casă. Da, și cu date mobile se descarcă repede, după aia trebuie doar să ajungi. Uite, 98, 99. Sper să meargă. Vreau să vă arăt. Gata. Descărcare completă. Și ia uitați. Ia uitați, NavTube. Și uitați cum să le găsiți, stai. Dați-i la pasul de stocare. Dați la NavTube. Dați la download. NavTube. Stai un pic. E așa, mutare. Pasul de stocare aici. Uite, l-am mutat. Uite, uitați aici. Uitați, am datele activate. Vedeți hash-ul ăla? Înseamnă că sunt online. Și acum o să fiu offline. Uite, datele vor fi oprite. Dați un pic. Uite. Acum eu sunt offline. Ia uitați. Și uite de pe YouTube. Și în mod normal trebuie să nu meargă. Înțeles? Să care zice, sunteți offline. Ia uite. Dau și tare să auziți. Salut și bine v-am găsit la un nou episod canal, stai și împreună cu pisica. Bună! Și cu Mihai. Salut! Băi, și ești astăzi prost. avem un episod foarte special, oameni buni, pentru că suntem pe o nouă hartă cu găuri noi nouțe Dar care nu ne prea duc se vede, cine mai știe mult. unde. Mai mult muzica merge. Dați un pic să mai încerc eu ceva. Să dau eu la muzica play, poate putem vedea și imaginea. Uite aici. Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe canal, stai și împreună cu pisica. Bună! Sticăm camera. Ok. Și Cartoon Cat. Nu l-am mai văzut. Uță e! Și ăsta a spart totul pe aici. Oh my god, chiar e ăla de gold! Deci da, doar muzica merge de pe NavTube. Dar și videoclip dacă vreți să le ascultați. Și puteți descărca muzica de pe Google.
văzut, se detartă foarte repede, după aia se convertează. Dar se convertează cam e greu la cei pentru date, dar cei pentru Wi-Fi... Am eu aici un prieten din el care m-a învățat și a spus că avea Wi-Fi. Intrează și detarta 3 pe minute și normal la ta. Și acum, pa! Și acum la revedere! Cred că v-am ajutat. Nu uitați de un like, de un subscribe, activați ca să mă urmăriți mereu. Dacă mai vreți să postez jocuri, trebuie în comentarii. Și eu am fost la Jucul cu Gită și pa!